Bine ați revenit pe acest canal. Astăzi am pentru voi un unboxing de la Oriflame și este cam atât de mare. Doar ce mi-a venit comanda și am zis să vă arăt ce am comandat și ce am avut de comandă. Și este unboxingul campaniei 15. Cam așa arată încă catalogul. Doar ce am tăiat un pic aici cutia. Și cam așa arată comanda mea, comanda comună cu clientele mele. Și văd aici un produs pe care l-am comandat pentru mine. Am comandat această pudră de la Oriflame, Nature Secrets, pudră de talc la 100 de grame, îmi cer scuze. Este un produs de care nu aveam neapărat nevoie. Are un sistem din acesta, cam așa. Însă am tot auzit ideea aia că ai putea să fixezi fondul de ten cu pudră de talc și chiar vreau să încerc chestia asta. A fost în flyerul cu reduceri, cred că în jur de 8 sau 10 lei și credeți-mă că este super, super mare. Și asta am luat-o pentru mine. Tot eu am luat aceste parfumuri Aphrodisiac Man. Am câteva cliente care le place să ia parfumul pe loc, să-l miroasă, i-a plăcut și l-a luat și din când în când mai comand parfumuri în plus. Și acestea le-am comandat eu, a fost la fel din flyeruri de reduceri, nu mai știu exact prețul să vă spun, dar cred că în jur de 40 de lei și are 75 de mililitri. Pe comandă am avut 4 seturi din acestea Glacier Rock, apă de toaletă la 100 de mililitri, venea împreună cu, ce mai venea, să nu vă amint exact, cu acest gel de duș de la Discover, New Zealand Journey, gel de duș pentru bărbați la 200 de mililitri și un deodorant cu bilă roll-on Glacier Rock la 50 de mililitri. Și acesta era la 50 de lei sau 55 de lei, dacă nu mă înșel. Și o să scot seturile acestea pentru a le pune deoparte. Pe comandă am avut acest săpunel din gama Love Nature cu apă de cocos la 75 de mililitri, de grame. Sunt obosită. Azi am fost cu băiețelul meu pentru niște analize și am stat foarte, foarte mult și sunt foarte obosită. Sper să mă iertați pentru bălbele pe care le fac. Taxa de manipulare am putut să o înlocuiesc cu acest spray de picioare de la Fit Up, 100 de mililitri. 100 de mililitri, da. A fost 20 de lei. Pe comandă am avut acest spray de picioare la 150 de mililitri din gama Fit Up cu mango. Parcă îmi pare rău că nu mi l-am comandat și eu, dar na. Mai am ceva tot de la Fit Up din gama aceea, asta așa. Și e ok. Îmi place și cu miroase și chiar mă înțeleg bine cu el. Tot pe comandă am avut, cred că 2 sau 1, nu știu, o să văd imediat. Spray-uri din acestea parfumate pentru corp de bărbați, varianta Intens. Și are 100 de mililitri, a fost la doar 19,90 lei. Tot eu am comandat din flyer acest mini parfum pentru bărbați la 30 de mililitri Full Moon. A fost la 15 lei, cred. Știu că miroase foarte, foarte bine. Eu mi-am comandat acest burete Konjac în formă de inimioară. Este un verde așa natural. Și a fost 15 lei sau până în 15 lei. O să scot afară componentele de la seturi. Gelurile de duș tot din setul Glacier Rock. În continuare am pe comandă 2 seturi de bureței din aceștia pentru fondul de ten. Este un set 8 lei și sunt 4 bureței în set. Mie îmi plac mult, îi tot recumpăr și vi recomand și vouă. Fac o treabă foarte, foarte bună.
prietenă și-a comandat acest gel intim de la Feminel cu floare de lotus și acid lactic și ăsta are 300 de ml. O să scot și deodorantele, că tot am dat de ele. În continuare mai am acest crayon One Color, varianta asta negru și alb. A fost la 12 lei, cred. Eu mi-am comandat această ojă, un gri metalic, se numește Night, dacă ar și focusa. Da. Și ăsta este codul. Eu l-am luat la fel din flyerul cu oferte. A fost la doar 10 lei, dacă bine țin minte. Am mai avut tot pe comandă acest săpunel, tot din gama Love Nature, 75 de grame, cu căpșun și lime. Tot pe comandă am avut aceste două tușuri de ochi din gama The One. A fost la doar 15 lei fiecare. Sunt foarte bune. Tot pe comandă am avut acest primer, eyeshadow primer. Nu, de fapt ăsta e al meu, da. Și ăsta este codul. O să-l și scot puțin. Așteptam să fie ceva mai mare, cred. Da, cam așa arată. Iar aici am un concealer, Illuskin Concealer din gama The One. Ăsta este pe comandă și este nuanța Fairlight. A fost la 9,90 lei. Aici mai am un rujuleț din acesta Colorbox Lipstick Confetti Collection. Și o să vă arăt și codul, deoarece nu pot să-l desfac, deoarece nu este al meu. Soft Burgundy. În continuare mai am această pensulă de la Giordani pe care mi-am comandat-o. Este din aceea pentru fondul de ten. Nu știu cum să vă arăt să o vedeți mai bine. Și a fost doar 25 de lei. Este moale. Acum nu știu cum o să fie pentru fondul de ten, dar în principiu îmi place. Și v-am spus, a fost 25 de lei. Aici am un balsam de buze, tot eu l-am luat din ofertele cu 80% reducere. Cam așa arată și are 10 ml. Îmi doream de mult un astfel de balsam, sper să fie ok. Și tot eu mi-am luat acest Tender Care. Am nevoie de ceva care să-mi hidrateze foarte bine buzele. Și dacă era la ofertă la doar 8 lei, am zis să-l iau. Știu că am mai avut bine o altă variantă în trecut și mi-a plăcut. L-am luat pe acesta. Iar aici, dacă bine spun, cred că am din rujurile noi mate. Și o să vă arăt cum sunt. Da, Lip Sensation Matte Velvet. Și asta este nuanța Velvet Plum. O să vi le arăt cum sunt, deoarece sunt două ale mele și restul la cliente, dar pot să vă arăt cum arată, cum este nuanța, foarte, foarte drăguță. Îmi place și mie. Eu știu că mi-am luat un nude sau... mai am Pink Satin. Satin Pink, ceva. Imediat vă arăt cum este și ăsta. Îmi cer scuze că tot cam așa arată ăsta. Bine, pe cameră îl face un pic mai deschis, îi schimbă nuanța. Este mult mai frumos în realitate. Mai am aici Mellow Nude. Imediat. Este ăsta de aici. Îl arată mult mai deschis la fel. Este mult mai frumos. Ăsta este al meu. Să pun deoparte.
Mai am un Mellow Nude, care nu este al meu și vi l-am arătat pe al meu, nu are rost să-l mai deschid. Aici mai am un Pink Satin, la fel vi l-am arătat. Și mai am un Soft Cherry. Hai să vedem cum e și ăsta. Vai, ce drăguț! Este un vișiniu foarte închis. Aici pare un vișiniu deschis, dar în realitate este un vișiniu foarte închis și îmi place mult. Iar aici am catalogul următor, catalogul campaniei 16, campania pentru Moș Nicolae, să spunem. Și dacă vreți să vă fac o răsfoiere și la acest catalog, îmi spuneți în comentarii, iar eu o să îl fac chiar mâine. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă pup și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!